Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de opening pe un cont de trofee foarte puțin, adică are foarte puține trofee pe acest cont, dar chestia este că îi lipsesc foarte mulți brawleri. Și pe lângă faptul că îi lipsesc foarte mulți brawleri, are multe boxuri de deschis care sezonul acesta, respectiv sezonul trecut, gen full de jos și cu 30 de B-boxuri și șansa pe care o are el este destul de măricică din câte am văzut eu. 00959, să zicem că e decent, în fine. Nu uitați de butonul de like și de abonare să facem peste 1000 de like-uri la acest episod, ăsta este targetul. Și totodată codul Mădălin pe shop dacă doriți să aveți o șansă acolo în plus de a lua brawler noi, cum am făcut eu în ultimul timp, chiar asta vă doresc. Uitați-vă câte oferte pe shop. Amber, Sandy, Navigator Colet 249. Da, a, și coletii, dacă stau bine să mă gândesc, că e cromatică, e ofertă specială. Bibi, 189, Crow, reducere, 349. Super Lunar Brawl Pack, Tara, Lunar Brawl Pin Pack, Leon, Mega Lunar Brawl Pack și o special, și un special ofert de token doubler. Deci sunt în total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 oferte pe shop. 11 oferte. Wow, wow, wow. Dar ce drepte că-s limitat și probabil după aceea nu o să le mai poți lua. Vreo legendară are? Nu are nicio legendară. L-are decât pe colonelul Ruffs pe care l-a luat el. Bun. Hai să-i dăm drumul. Parcă presimt că o să... Picete, bro! What? Mă, ce cu atâtea pralboxuri? Ce cu atâta nebunie de pralboxuri cu brawler din pralbox? Deci l-am zis băiețelor mai devreme că am mai făcut și am luat o legendară din pralbox. Am zis că, bă, acum, de acum încolo o să mă aștept să pice din Brawlbox, nu mă aștept din V-Box sau Megabox. Chiar nu știu ce se întâmplă, frate, nu știu ce se întâmplă. Bine, e doar o epică, dacă stau bine să mă gândesc. Să nu ne bucurăm prea tare, hai să o și luăm pe Piper, pe fundal. Poate atrage după ea un alt Brawler, cine știe. Este și ora 10 când filmez seara pe Trovo, nu uitați să dați un follow pe Trovo, bineînțeles, dacă aveți opening-uri. Și vreți să le vedeți în premieră. Colonelul Ruffs, V-Box. Bă, nu se poate, nu se poate așa ceva. Deci nu pot să cred, deci nu pot să cred ce lipiceam la legendare în ultimul timp, e incredibil. Deci e incredibil, băieții sunt în extaz aici pe chat. Doua legendare pe care o iau asta seară, prima fiind din Brawlbox și asta din B-Box sau din ce? Cred că din B-Box. Deci, avem... Pe Sandy am luat-o și o avem pe fundal. Șansa le-am arătat-o băieților este de 0.253. În continuare bine a scăzut foarte mult. Hai să luăm pe Sandy, poate avem noroc să atragem un alt brawler după. Bun, deschide din sezonul acesta. 5 iteme, absolut nimic nou, B-box-ul. Hai să continuăm opening-ul, deschidem un brawl box. Singura șansă pe care mi-aș dori eu. Ok. Singura șansă și lucru pe care... Bă, stai puțin. De ce nu-mi spune nimeni că... De ce nu-mi spune nimeni că am un trophy road pe care trebuie să-l iau? Să luăm pe Sandy puncte. 6 iteme. Nu cred că îi lipsesc gadget-ul Star Power-uri. Ba da, mă, ba da. Ai, fi rar. Eu cont mic de trofee și nici nu vreau să... Să dăm un Sandy. Nu vreau ca să dau upgrade. 25 o să dau pe Sandy. Obitul să-l deblocăm. Punctele astea tot pe Sandy o să le iau. Pentru că totuși ar fi o idee bună să iau pe colonel Ruffs. 5 iteme, ok. Dau pe Sandy. Și am scăpat de trofiro, nu mai avem nicio problemă, e perfect. Hai să dăm un upgrade. Bun, are Edgar. Îi dăm un Edgar. Jackie, Carl, Rosa, nu, El Primo nu, că nu vreau să vină cât mai multe gadgeturi. Îi voi da și înșelii care bănuți mulți. Și e păcat ca să nu aibă un brawler și el maxat. E singurul pe care l-am maxat, ce-i drept. Și atât deocamdată. Ofertele am mai arătat, nu mai contează că ne fac în ciudă. Și chiar și așa, cine mai trebuie oferte când noi am luat Sandy Mocha? Cine-i fraier să dea pe gemuri când noi putem să le luăm Mocha? A apărut o... Da, da, da.
Luându-l pe Obit a apărut virus Obit pe, pe shop. Da, așa e. Și ai și de bănuți. Verificând dacă e filmarea dată drumul. Star Power, uite, vedeți, e păcat să nu luăm Star Power pe Shelly. Cu Megabox, 7 iteme. 7 iteme. Dar îi lipsește Star Power, Gadget, că am dat upgrade. Mie să nu fie Star Power, Gadget. Sau e posibil să fie și o epică pe aici băgată, infiltrată. Ia să vedem. Ok, Star Power pe Shelly, exact ce vă spuneam. Și zic că nu e Gadget. Asta zic, mă, asta zic. E bine, e bine. Totuși, epică. Deja știu jocul ăsta pe de rost. Deja știu jocul ăsta pe de rost. Când e vorba de o epică, de vreo nebunie, șansa la legendară 002. Nu, no, cred că mai o să luăm vreo legendară. Dar lipsesc multe, multe epice. Pe aici, pe la Surge are șansă de epică, Gale are șansă de epică, Coleta are șansă de epică, Lu șansă de mitică. În care foarte mulți brawleri cu șanse de epică. Și am mai putea să mai luăm, ce-i drept. Adică a picat Sandy înaintea celor cu șanse de epică. B-box nimic. Aici nimic. 48 de bănuți. Megabox cu 5 iteme. Acela ceva să fie cu 6. Trebuie să dăm și un upgrade totodată. Sandy, boom. Jean, Bea, Carl, Rosa, Obit, El Primo. Nu mai dăm la nimic, numai că ne strică șansa. B-box 48 de bănuți. Wow! Al doilea brawler din Brawl Box pe acest episod. Bine, ce e drept e că cu șansă de epică. Trebuie să privim și partea asta. Dar un Brawl Box și un Brawl Box. Doi brawler din două Brawl Boxuri. Brawl Boxul e nesemnificativ, man. E cel mai slab brawler, gen brawler box din joc. Nu știu ce să zic cu chestia asta, sincer. Nu-mi dă din Megabox, dar îmi dă din Brawl Box. Ce s-a întâmplat cu mine și cu viața mea, nu știu. Ia. Hai, acum la fiecare Brawl Box mă aștept la ceva. Megabox, 5 iteme, șanse de legendară, nu mai uităm că s-a dus de tot, nu mai avem nicio șansă la legendară. B-box nimic. 7 iteme din nou. This is the way. Asta este calea, man, calea făgăduirii. Calea brawlurilor și legendarilor fără număr. Hai că legendare dacă e. Hai să vedem ce ne va da. Gadgetul Star Power nu cred că îi lipsesc prea multe. Ia să vedem. Dacă pică brawler, nu sunt doi brawleri. Nu, este doar un gadget pe Edgar și... Bine, vezi că nu e rău. Nu e rău mitică înaintea epicelor. Nu e rău absolut deloc. Pentru că, practic, miticele sunt cele mai greu de picat. Gen după legendare. Și cromatice, dar cromaticile câteodată au șanse de... Au șanse de epice, să zicem așa. Nu e rău, vezi că nu e rău, Tara. Nu e rea, de fapt. În fine. Hai să luăm pe... Bă, da, adevărat, n-am mai făcut chestia asta cu brawleri. Hai să luăm pe Tara pe fundal. Dăm un upgrade. O luăm pe Tara ca să atragem un alt brawler. Un alt brawler nou. Bun, continuăm. Cred că șansa la legendară deja știți. 001. A, acum a dat, da, și strin Ninja Tara pe shop. 0-0, nici nu ne așteptam la altă șansă, ci de... 56 de bănuți. 79. Megabox. 5 iteme. Totuși, am luat de două ori pe acest episod. Deci, de două ori am luat Brawler Epic din Brawl Box. De două ori 7 iteme. 5 din nou. Ai rupt serverele în două. Le-am rupt și asta se reasă de Indipin Pack. Ne dă ceva animat? Asta pe Bull-ul am și eu. Dar nu e niciunul animat. Bull, Penny și cu... Nani. Da, e Nani, nu Rico.
Hai să continuăm cu B-box-ul. Wow! E cromatică cu șanse de epică totuși, să nu ne bucurăm prea tare. Să nu ne bucurăm prea tare. Până acum câți brawleri avem? Ia să-i calculăm puțin. Ia să-i calculăm. Mostrofi. Deci avem așa, 1. De fapt, dacă stăm să numărăm cu tot cu trofii rău, să fim golani până la capăt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 brawler noi. Poate doborăm și un record nou. Poate, cine știe. Deci 8 brawler noi, inclusiv o legendară nouă. Dacă avea 8000 de trofee, luam și pe Ems și... Era șmecherie. Hai că poate mai încercăm să mai luăm vreo epică. Cine știe. Uităm la episod dacă cumva filmăm, dacă se filmează. De bănuți 69. Din nou. Hai să vedem. Poate doborăm recordul, poate. Recordul de brawler pe un episod. Nu mai știu cât am recordul. 9 brawler parcă cu tot cu trofii rose. Trofii rose. 79. De bănoți. 48. 63. Ai de mă, Dios, mă, dă-i și tu acolo ceva, măi. Nu e ca și cum ne-a dat, dar totuși îmi doresc. Că mai lipsesc o grămadă de epice. Și ar avea de unde să-i dea. Că suntem români, să fim români până la capăt. De bănuți. Cred că da, cred că va trebui un restart după ultimul B-box pe care îl voi deschide. Poate dă norocul și pică ceva de aici. No, haide să dăm un restart. Am revenit după un restart, hai să vedem dacă ne ajută. Deci din sezonul trecut nu mai am absolut nimic. 5 iteme. Ar trebui să mai dăm și upgrade, dar odată cu upgrade-ul ne scad șansele la brawler. Așa gândesc eu cel puțin. Dar uite, hai să dăm la o Nita un upgrade, dăm la o Jackie, un Daryl, un Burley. O Beat, dăm și pe la Bea, pe la brawlerii ăștia. Piper. Stai, că vreau să dau de sus, nu de jos. Hai mă, o epică mai vreau. Sau două. Sau chiar trei. Megabox. 6 iteme. Da, dar am dat upgrade, nu? Sau n-am dat la nimic Gage Star Power? Nu, cred că e brawler. Asta zi, mamă, și e mitică, lol. Eu cer o epică. Supercell îmi dă o mitică. Ce-ți poți dori mai mult de atât? Ce-ți poți dori mai mult de atât, amen? Și 400 de token doubler. Vezi că-i cas. Îl luăm pe Mr. P pe fundal. Deci avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 brawler noi. Da, cred că suntem la egal. Suntem la egal cu recordul. Și dacă mai pică cumva o epică, dobără recordul de brawler pe un episod. Să luăm peste 10. Pe 10 n-am avut 10 brawler. 9 cred că-i recordul, cred. Da. V-box. Colonel Ruff să-l are deja, l-are, nu, îmi zic băieții aici pe trobo să-l ia pe Colonel Ruff, să-l are deja deblocat. Stați pe spate, calm, că m-am uitat eu. 5, și dacă era să nu-l fi avut pe Colonel Ruff, la ce șansă are la legendară. Hai că pica el dacă era. Dacă îl chinuiam să pice. De stați, flexați pe spate. Și liniștiți, liștiniți. O să luăm puncte pe... Chiar Colonelul Rax, că e viața noastră. Brawlbox. Nimic. Hai mă, te rog, eu, bă, o epică, o epică îmi vreau. Doar o epică, dude. Hai, nu mă dezamăgi. Băi, păcat că nu are, bă, 1000 de trofei, că l-am și pe Ems și era... Ia uite, aici, aici, ăsta e, mă, brawler epic, ia!
Gata, mă, frate, mă, ăsta e, mă, recordul, l-am doborât. 10 brawler noi pe un singur episod. 10 brawler noi, dintre care 8 sunt cu rarități și 2 trofii road. Să explicăm și treaba asta. Este în regulă, recordul e doborât. Recordul este doborât, o luăm pe Bibi pe fundal, fiind ultimul brawler. I-a venit și skin, da, pe shop. Odată ce am luat-o, a venit și skin pe Bibi, bun. Hai să continuăm. Deja suntem pe record. Orice brawler venit întărește un alt record. 5 iteme. Deci item roșu este brawler sigur. Nu mai trebuie să mai vină gadget, star power, absolut nimic. 3. Nimic. 40 de bănuți. 55. Dar cred că aici se va pune stop. Așa, a fost un episod plin cu de toate. Hai să vedem, mai dăm aici așa, B-box, 49 de bănuți. 87. Cinci iteme, no, absolut nimic. Cred că da, cred că aici ne vom opri. Nici n-are toate tairele sau ceva pe lângă ca să mai putem deschide. Iar o zic că e de ajuns, nu știu. Cred că cerem prea multe. Am luat totuși mult prea multe pe acest episod. Mai avem o șansă la B-box și Megabox, zic eu. Ce, 3 bănuți? No. Megabox, dacă sunt 6 iteme, e casă. Asta este, cam asta a fost și episodul cu 10 brawler noi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Îi mai numărăm încă o dată. Deci avem ăștia Trophy Road, Piper, Bibi, Bea, Tara, Mr. P, Sandy, Gil și Serge. Deci avem așa. 1, 2, 3 epice, 2 mitice, o legendară și 2 cromatice. Un episod chiar complet, dacă stau bine să mă gândesc. Șansa 002, ok, da. Cam asta a fost episodul, dacă v-a plăcut nu uitați de butonul de like și de abonare și v-am zis codul Mădălin pe shop pentru că chiar vă doresc să luați mult mai multe decât am luat eu, chiar dacă nu știu dacă s-ar putea să faceți treaba asta. Și v-am zis că cel mai bine investit este Brawl Pass-ul, chiar dacă el n-a avut Brawl Pass-ul, a, ba da, l-a avut. A, nu, nu l-a avut, lol. N-a avut Brawl Pass-ul din sezonul trecut, tot i-am luat o grămadă. Dacă mai avea și Brawl Pass-ul cumpărat din sezonul trecut, cred că mai pica ceva epice, cred eu. În fine, toate cele bune, ne vom vedea data viitoare la un nou opening. Pa, pa! Subscribe.